din jurul puțin. Pentru domnul Vasile, pentru Vana, pentru domnul Băieții, Monica special, puțin mai ușor. Și pentru Coco! Fără număr din Coco. Săfărin, pentru Coco, fără număr! E bine? La Craiova! Pentru Ursul de la Vâlcea! Pentru Vasile! Auxilor! Vana! Filip! Și Tina, iubita lui, cu un respect! Așa două și mă întâlnesc. Una, două, trei, două, pentru Amalia, fata lui, boxele Marcia, nu am scăpat de apoi e cel mai șmecher care i-am dat bănul, e minciună, calitatea cea mai bună. La Marian, domnul Vasile, mândria lui Florin Salam, care le știu de când aveam 16 ani și de atunci respectul e de 10 ori mai mult, să rămână din suflet! Pentru George, de la Galați, mai și târâ! Pentru Filip, pentru toată lumea, toată stima pentru Filip.